La începutul anului trecut, în viața acestui orășel din sud-vestul Franței și-a făcut loc o știre care a stârnit mirarea localnicilor. Un ziar regional anunța că niște oameni de afaceri din România cumpăraseră un castel din împrejurimi pe care voiau să-l transforme în hotel și restaurant. Deși se află într-o zonă cu peisaje pitorești, la 80 de kilometri nord de Pirinei și la alți 80 de kilometri est de Atlantic, Orthez nu este o destinație turistică consacrată. Localnicii citați de gazeta franceză se declarau sceptici față de planurile românilor și spuneau că era nevoie de foarte mulți bani pentru a reabilita această clădire, aflată într-o stare avansată de degradare. Cei care comentau pe forumul ziarului adăugau o notă stridentă stării de neîncredere generală. Miroase a escrocherie. Franța, țară de lumea a treia, a ajuns să fie cumpărată de România. În privința identității investitorilor, publicația franceză oferea informații imprecise. Pe de o parte, menționa un român care s-ar fi aflat în spatele proiectului. Pe de altă parte, vorbea despre niște români. Primarul din Orthez, citat și el în articol, contribuia la această imprecizie, afirmând că îi întâlnise personal pe români și că apreciase delicatețea acestora. Singurul nume de român menționat în articol era Benjamin Gont, personaj despre care mai târziu același ziar avea să scrie că era originar din Sinaia. În Sinaia există un singur Benjamin Gont, sau mai corect spus, Benjamin Gonț. Are 31 de ani, iar după Revoluție, el, numeroșii săi frați și părinții lor au trăit înghesuiți într-un apartament cu 2 camere din acest cartier muncitoresc. Gonț. Păi eu stat aici, jos, la parter. Ea la care mulți copii. A stat aici jos la parter, unde e închis acolo. Erau mai amări. Erau amări. Răscolirea acestor amintiri de demult îi face pe foștii vecini să se îndoiască că vreunul dintre membrii familiei Gonț ar fi putut deveni astăzi mare investitor în Franța. Vor să facă un hotel, restaurant și, mă rog, e o investiție mare. Nu cred că sunt ei. Nu știu dacă sunt ei. Nu sunt ei. Nu. Cu siguranță nu. În spatele lor poate sunt alții mai mari. Aici e treaba. E băgă la înainte are de alții, vă spun eu. Venind mai aproape de prezent, în epoca rețelelor de socializare, Benjamin Gonț poate fi reperat într-o serie de fotografii de pe Facebook. Cele mai interesante dintre ele sunt din timpul campaniei electorale la alegerile locale din 2016. În acestea, Gonț joacă rolul de agitator electoral pentru primarul din Sinaia, aflat la acea dată în cursă pentru al 4-lea mandat consecutiv. În momentele în care împânzește străzile cu afișe ale primarului Oprea, Gonț are 23 de ani și este student al Facultății de Medicină din Târgu Mureș. A intrat la această școală datorită faptului că a susținut că este etnic rom. A obținut o medie cu 3 puncte mai mică decât cea la care s-a tras linie între admiși și respinși, dar a fost declarat promovat, strecurându-se pe locurile rezervate acestei etnii defavorizate. În anii de studiu a rămas repetent de 2 ori și a fost exmatriculat de alte 2 ori. A renunțat la medicină în 2016, an în care îl vedem distribuind afișele electorale ale primarului Oprea. Vlad Oprea, în aplauzele voastre! O filmare de pe YouTube, realizată un an mai târziu, îl arată bătând iarăși străzile ca să îl susțină pe Oprea. De data asta, participă la un marș împotriva unui procuror DNA, care la acea vreme îl investiga pe primar. Imaginile înregistrate cu respectiva ocazie îl surprind în poziția de dirijor al manifestanților, îmboldindu-i pe cei din jurul său să nu slăbească ritmul scandărilor. Oprea! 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 Astăzi, localnicii din Sinaia spun că Benjamin Gonț se ține atât de mult după primarul Vlad Oprea, încât ar putea trece drept remorca acestuia. Aici, de exemplu, pot fi văzuți mergând împreună la saună. Aici, în fața unei benzinării pe care primarul o patronează în Sinaia. Aici, plimbându-se împreună prin parcul localității. Aici, luând masa împreună în diverse restaurante. Aici, controlând împreună branșamentul electric al unui restaurant deținut de familia primarului. Aici, călătorind împreună la o conferință internațională dedicată turismului, deși Benjamin Gonț nu are niciun rol oficial în cadrul administrației din Sinaia. Calitatea de remorcă a primarului din Sinaia nu presupune o stare de neajutorare, ci una de privilegiere, mai ales când cel care e în măsură să împartă favoruri aproape că s-a eternizat în funcția pe care o deține și a acumulat împreună cu familia lui numeroase proprietăți imobiliare.
Vlad Oprea e primar de 20 de ani în cea mai bogată stațiune montană a țării, poziție din care și-a creat nenumărate relații în sfera de putere a politicii naționale. Apreciez foarte mult, domnule primar, că sunteți un real sprijin nu numai pentru oamenii din Sinaia, ci și pentru TNL. Să-l aplaudăm pe domnul primar. Sinaienii au avut noroc că l-au ales pe Vlad Oprea la 36 de ani. Favorurile lui Vlad Oprea față de Beniamin Gonț nu trebuie căutate prea mult. E suficient să verificăm câteva tranzacții imobiliare încheiate între cei doi ca să ajungem la ele. De exemplu, Gonț a primit de la o firmă a primarului o garsonieră în acest bloc contra sumei de 25.000 de euro. Puțin mai târziu a vândut-o mai departe la prețul ei real de 60.000 de euro. În acest cartier pitoresc al orașului, Gonț a primit un teren contra sumei de 40 de euro pe metru pătrat, deși prețul zonei este de 110 euro pe metru pătrat. Cea care a făcut acest discount enorm a fost sora primarului. Aceste detalii, pentru care nu a fost nevoie să săpăm prea adânc, dublate de mărturiile și de imaginile pe care ni le-au pus la dispoziție mai mulți localnici, ne-au convins că legătura umbilicală Oprea-Gonț merită să fie verificată și în Franța. Am mers la castelul de la Orthez, cu care românii făcuseră vâlvă în hexagon, și am încercat să vedem dacă nu cumva Gonț joacă și acolo rolul de remorc al lui Vlad Oprea. Dacă nu cumva în achiziția acestui castel, odată cu Beniamin Gonț era implicat și Vlad Oprea, primarul cu o vechime de 20 de ani în fruntea localității Sinaia. Odată ajunși la Orthez, am încercat să vorbim cu vecinii castelului. Cei mai mulți nu știau despre românii care le aterizaseră în cartier nimic altceva decât ce citiseră în ziare sau ceea ce observaseră ei înșiși peste gard, spionând cursele repetate ale unei mașini roșii cu numere de România. Non. Mais en fait, c'est des ouvriers qui sont là. Hein? D'après la presse, ce sont des ouvriers qui font des travaux. Non, non, franchement, rien du tout. Je vois passer un fourgon rouge là qui passe depuis un mois, qui passe régulièrement. Je pense qu'il va. En Ford? Je sais plus. Un fourgon rouge, ouais, peut-être. Ouais. Mai multe decât toți vecinii la un loc, știa însă acest fermier în vârstă care locuiește gard în gard cu castelul românilor și căruia îi face o plăcere deosebită să povestească cum i-a întâlnit și cât de bine se înțelege cu conaționalii noștri. La relation se fait ainsi. Ils viennent, ils sont 5 Roumains. Et moi je suis en train de broyer avec mon tracteur, petit broyeur, vous savez, couper de l'herbe avec un tracteur là-bas au fond. Il y a 2 personnes qui arrivent et celui qui s'approche, il me dit bonjour monsieur, bonjour, bonjour. Je dis vous n'êtes pas d'ici. Comme je le dis à tous ceux qui... Qui ont un étrange accent. Oui, oui. Je dis, vous n'êtes pas d'ici. Non, non, on est de Roumanie. Ah, vous êtes de Roumanie? J'ai dit comme ça, je me suis mis à rigoler. Parce que les Roumains, ils n'ont pas une grande... Un très bon nom. Oui, voilà. Un très bon nom ici. Nu ne-am lăsat purtați prea departe de această discuție care rătăcea pe multe planuri, ci ne-am întors repede la principala curiozitate care ne adusese până în Franța. Prezența longevivului primar din Sinaia la castelul cumpărat în mod oficial de Beniamin Gonț. I-am arătat fermierului o poză cu Vlad Oprea și l-am întrebat dacă îl cunoaște. Când a văzut-o, francezul a devenit numai zâmbet. Nu doar că l-a recunoscut, dar ne-a relatat de-a fi rapăr tot felul de întâlniri avute cu acesta. Ce type parmi eux? Oui, et il parle très très bien français celui-là. Il s'appelle Jean. Il s'appelle Jean? Oui, celui-là. Vous êtes sûr? Oui! C'est la même personne? Mais oui, c'est lui, il est très gentil. Il est très gentil. Oui. Et il parle français. Il parle français. Trebuie spus că primarul din Sinaia are 2 prenume. Primul este Vlad, iar al doilea este Gheorghe. Însă pentru un motiv necunoscut, atunci când urcă dealul care duce la acest castel, se transformă în Jean. Je suis très content parce qu'il est souriant. Il a un petit ventre comme moi, un joli petit ventre. Jean est venu ici plusieurs fois. Je l'ai vu avec lui, avec Benjamin Gonte, je l'ai vu pas beaucoup, 7-8 fois depuis qu'ils ont acheté. Mais ça c'est beaucoup. Non, mais parce qu'il n'est pas tout le temps là. La preuve, il n'est pas là. Là. Il y a un moment que je ne l'ai pas vu là. Je l'ai vu quand j'ai amené du fer à Mont, parce que j'avais du fer à vendre. Et tout d'un coup, je revenais avec le tracteur, avec un ouvrier là, qui me rendait service, une voiture, comme ça. Et alors il me regarde, il me fait comme ça. Et je dis, oh putain,
Je lui dis le Roumain. Alors il s'arrête et moi je m'arrête. Première chose, il me donne une bouteille, comme ça, de 3 litres. Monsieur Mousquet, merci, vous êtes gentil. Et Jean m'a dit, je lui ai dit, mais quand est-ce que vous allez, parce qu'il y a longtemps qu'on les attend. Ils devaient cet hiver, ils devaient venir, ils ne sont pas venus, rien. Et ce printemps, ils ne sont pas venus. Et là, il était dans la voiture avec Benjamin, je lui ai dit, mais quand est-ce que vous allez arriver? Il me dit, on a un peu de retard. Oh, un peu? C'était au mois de mai, ça. Je lui ai dit, mais non. Eh bien, dans 15 jours, on est là. Bon, après, je lui ai dit, avec les Roumains, il me dit, on a de très bonnes entreprises en Roumanie. Écoute, je lui ai dit, bon, on verra. Dacă e să luăm de bun ce spune acest fermier, Beniamin Gonț și Vlad Oprea sunt la fel de nedespărțiți în Franța pe cât sunt și în România. Deși teoretic nu are nicio legătură cu acest castel, primarul din Sinaia face vizite frecvente la Orthez și le oferă vecinilor tot felul de atenții, fiind preocupat să cultive amiciția lor. Mai mult decât atât, când e întrebat de soarta castelului, Oprea dă informații referitoare la calendarul de executare a lucrărilor, justifică întârzierile de parcurs și anunță noile termene de deschidere a șantierului. Așadar, Oprea manifestă o implicare în reabilitarea castelului de la Orthez, demnă de un proprietar, nu de un oaspete venit aici în vacanță. Grupul de români pe care fermierul cu chef de vorbă spune că l-a întâlnit la castel ne-a readus în minte declarația primarului din Orthez, care, citat în ziar, spusese și el că întâlnise mai mulți români și că apreciase delicatețea acestora. Reținuserăm din vorbele primarului refuzul acestuia de a da detalii despre întâlnirea avută cu conaționalii noștri, dar am insistat să-i facem o vizită, în speranța că vom reuși să îl tragem de limbă și să aflăm de la el dacă știa ceva concret despre Oprea. Mai precis, dacă știa că Oprea era proprietarul informal al castelului din Orthez, în timp ce Gonț era doar în documente. Bonjour, messieurs. Bonjour. Asseyez-vous. Primarul ne-a întâmpinat cu amabilitate, dar când i-am pus una dintre întrebările cheie ale întrevederii noastre, legată de implicarea lui Vlad Oprea în această investiție, s-a arătat iritat de turnura discuției. Vous êtes cité dans la République des Pyrénées en disant que vous avez eu un entretien courtois et constructif avec les Roumains. Pouvez-vous nous donner des détails? Ce qui, je vous dis exactement la même chose, ce qui est du ressort du porteur de projet reste entre le porteur de projet et moi. Il n'y a pas de clause de confidentialité réellement, mais je sais que ce sont les porteurs de projet qui prennent les risques, et donc il ne m'appartient pas de livrer les détails de l'entretien. Est-ce que M. Oprea a été parmi ceux qui vous a rendu cette visite? Pourquoi ces questions? N'y aurait-il pas... c'est quoi votre angle? C'est pas simplement les Roumains qui investissent en France? Non, mais M. Oprea est aussi une personnalité publique. Ah, et donc? Il est et donc, un maire oui, important en Roumanie. Oui, je sais que c'est un maire, et donc? Pour moi, ça n'a aucun rapport. Un investisseur, quel que soit, qu'il soit personnalité publique ou pas, je n'ai pas commenté ça. Je n'aimerais pas que quelqu'un le fasse par rapport à moi, parce que si j'investis à titre privé, et non pas les deniers de la ville d'Orthez, ce n'est pas la ville d'Orthez que j'engage. În ciuda stânjenelii pe care am provocat-o, oficialul din Orthez ne-a oferit informația pe care o căutam, cea potrivit căreia un primar din România era amestecat în această investiție. În ceea ce privește convingerile edilului din Franța, potrivit cărora afacerile private ale unui demnitar țin de viața sa particulară, acestea nu stau în picioare, cel puțin nu în România. Cetățenii români au dreptul să cunoască averea și afacerile derulate de aleșii locali din propria țară, mai ales că acțiunea de restaurare a castelului din Orthez presupune o investiție uriașă. Dacă imobilul în sine nu a costat decât 120.000 de euro, fiind o simplă ruină, renovarea lui implică un efort financiar foarte mare. Au jour d'aujourd'hui, c'est une ruine. Un jour, dans 2 ou 3 ans, avec l'argent, ça sera une beauté. Est-ce que vous avez une idée combien va-t-il coûter? Terrible. Qu'est-ce que ça veut dire? Mais je sais pas, je ne saurais pas le répéter, je l'ai entendu, mais c'était tellement gros que... 2 millions d'euros? Oui, passé. Passé? Oui. Plus que 2 millions? Oui, alors. je crois.
Mai rămăsese un singur localnic care ar fi putut să ne dea informații despre identitatea completă a românilor implicați în restaurarea castelului din Orthez. Arhitectul Eric Bonaventure, cel care făcuse proiectul de conversie a clădirii ruinate în hotel și restaurant. L-am vizitat și pe acesta din urmă, având în minte același scop, cel de a încerca să aflăm cât de prezent este Oprea în restaurarea castelului cumpărat la vedere pe numele lui Beniamin Gonț. L-am abordat direct, spunându-i că suntem ziariști români și că dorim să vedem planurile de renovare ale imobilului deținut de primarul din România. Voulons vous poser quelques questions, si vous êtes d'accord à les répondre. Il s'agit d'un projet que vous avez fait pour une personnalité publique de Roumanie, pour un maire, ici à Orthez. Et... Je ne sais pas si je peux répondre. Excuse-moi. Je ne sais pas si je peux vous en parler. À cause de quelques clauses de confidentialité. Oui, oui. On voulait voir le plan. Pareil, c'est privé. C'est privé. L'aspect final du projet que vous avez désigné, c'est pas possible. Mais une estimation des coûts de cet investissement. Non, c'est privé. C'est privé. C'est entre lui et moi. S'il me donne son accord, on peut en discuter. Mais si j'ai pas d'accord. Est-ce que vous avez une relation chaleureuse avec cette personnalité oui. publique, politique? Oui, ça s'est très bien passé. C'est très bien passé. Vous avez visité Sinaia? Non. Non. Non, on a fait des rencontres ici. Ici, vous n'avez pas. Est-ce que monsieur le maire vous a invité à Sinaia? Après, il m'a proposé de venir, mais j'ai pas le temps. Est-ce que vous croyez dans ce projet, dans ce développement? Oui. Oui, oui. Oui, parce qu'on n'a pas d'hôtel de ce niveau, nous, ici. Il va être un hôtel de 5 étoiles? Ah, ça, je sais pas. Vous ne savez pas. 4 ou 5. Oui, mais après, oui, moi j'ai dessiné un hôtel qui peut être 5 étoiles. Mais ça se joue. Okay. Voilà, après ça se joue sur. C'est des détails. Vous avez connu aussi M. Gonț? Oui. Donc ils viennent tous les deux? Oui. Ils viennent ensemble ici, parler avec vous. Et c'est le monsieur le maire qui prend les décisions? Ou... Je ne peux pas tout dire. Je sais pas moi. Ok. Moi je discute, après on prend des décisions collégiales. Chiar dacă nu a vrut să ne arate planurile de restaurare a castelului și nici să ne spună la cât se ridică devizul total al acestei investiții, arhitectul ne-a spus și el ceea ce căutam să aflăm, că Oprea este ultra implicat în lucrările de renovare a castelului și că îl poartă după sine peste tot pe Beniamin Gonț. Ultima oprire pe care am făcut-o la Orthez a fost la castelul cumpărat de români. Am găsit aici un grup de muncitori aduși din țară pentru a executa lucrări de restaurare. Bună ziua! Nu au fost deloc încântați să constate că vorbim aceeași limbă. Ține tot pe o și ce tot vă interesează. Dar oprește camera, te rog frumos, dacă să păstrezi. Vă salut, Vanghele mă cheamă. Așa, Ovidiu cu Vanghele ce problemă? Colegii mei de la Recorder. Vrem să înțelegem și noi cum e cu proprietatea primarului Oprea, de aici ce se întâmplă, cum se întâmplă. De unde știți dumneavoastră că e proprietatea primarului Oprea? De la primărie. Primăria care? De aici, din Orthez. Da? Și vedeți vreun panou care vrei să... Nu, am văzut că e un alt nume aici, domnul Gonț. Da. Dumneavoastră sunteți fratele domnului Gonț? Da, eu sunt fratele. Povestiți și nouă puțin ce urmează să se întâmple. În temeiul a cărei baze sau vă țineți de prostii și pe aici voi, să înțeleg, nu? În ce sens? Aveți mult timp liber, adică în orice sens, așa. Noi suntem la muncă. Aici la muncă. Și asta e munca ta, să vii să agasezi oamenii? Că mă enervează foarte tare chestia asta. Îmi pare rău. Asta e proprietatea lui Gonț, nu lui Oprea, și că tu vii și înviți baliverne de astea aici, mă scoate din serite și mai tare. Acesta este Daniel Gonț, fratele lui Beniamin Gonț și, așa cum se recomandă chiar el, prieten al primarului Vlad Oprea. O prietenie care l-a distribuit pe Daniel Gonț, inclusiv într-un rol de actor, în clipurile electorale ale primarului Vlad Oprea. Ce să vă zic, eu sunt mulțumit de orașul nostru cum arată și bineînțeles că n-am cu cine să votez decât cu Vlad Oprea. Daniel Gonț admite că primarul din Sinaia a fost aici, la castel, dar e iritat de insistența noastră în a pune întrebări despre persoana acestuia. Zici-mi care-i treaba cu metre, că nu înțeleg. E interesant de văzut cine e de fapt în spatele poveștii astea. Și noi am aflat, am venit aici, am fost la primărie, am fost la arhitect, la vecini și oamenii spun
Dom'le, da, l-am cunoscut pe Vlad Oprea, a venit aici cu tare. E foarte simplu. Tu dacă ai prieteni, îți dau un exemplu, dacă ai prieteni și faci ceva, nu știu, de care ești mândru, dacă pui suflet în ceea ce faci, nu schimbi la un moment dat, uite bă ce fac eu, n-am nimic de ascuns, uite bă ce fac, uite m-am mâncat în cur și tot profitul pe 5 ani mi l-am luat aici, mă, și uite ce vreau eu să fac și s-ar putea să iasă, s-ar putea să nu. Păi de-aia omul poate că a venit cu mine personal, cred că a venit de vreo 2 ori, într-adevăr, dar nu veni cu povestea aia, că știu exact care e scandalul de acasă, că de acasă plec cu scandal și știu care e chestia, dar lămurește-mă și pe mine care e povestea asta cu Vlad Oprea. Asta mă macină pe mine cel mai tare, pentru că m-am săturat să fiu etichetat așa, nu că e o etichetă proastă, omul e valoare. Fratele tău e prieten cu primarul? Păi și eu sunt prieten și mai mulți de aici. Am înțeles. Așa. Are prieten omul, că știe să se comporte probabil. Da. N-am ce să comentez. Treaba lui, nu-i casa lui, nu-i curtea lui. Povestea asta este de interes public, pentru că există aceste suspiciuni că ar fi inclusiv asta parte din această avere necunoscută a lui Vlad Oprea. Niciodată. Bun, proprietatea asta este a lui Beniamin Gonț. Aici o să-l găsește fratele Perfect. meu. Aici o să-l găsești mereu. Da? Pentru că a lui este. Bun. E nevoie de o informație, domne, de unde are bani, domne, ce face? Bă, nu știu, fac club de vagabonte, plantație de coca, dracu, trageți pe nas? Nu. Facem un cui dacă vreți, pe bune, serios. Nu. Te întreb și eu. Cineva va trimis de la presă, bun, băi, jobul vostru, bun, la 8 seara. Dar cineva va trimis cu un scop. Vreau să știu și eu, cine încă bagă bani în mascarada asta? Acum îți explic. Mă, băieții sunt plătiți de cineva și nu vor să-mi spună de cine, înțelegi? Asta vreau să aflu, cine a trimis, că e o cheltuială, înțelegi? 3000 de kilometri să vii până aici. Și au scris francezii de noi românii și asta trebuie să vă fie vouă rușine că veniți să denigrați. Și lasă-mă să termin, te rog. Au scris un articol foarte frumos de faptul că noi vrem să facem ceva drăguț aici. Dacă vreți să aflați cu ce sursă s-a cumpărat, sau din ce bani, sau cine este în spatele acestei construcții, dar vă zic că tot pe el o să-l găsiți și tot pe mine aici, aflați dacă sunt bani iliciți și vreți să aflați că au fost bani iliciți la fel. Verificați. Asta nu cred că suntem miliardari în României și am venit să spălăm bani pe aici, alias Năstase sau mai știu eu, dar nu intru în polemici. Cât costă lucrările astea aici? Noi nu știu să vă zic ceva estimat, am înțeles că vorbim de 2 milioane de euro. Nu știu dacă doar atât, poate mai mult. Poate mai mult. Chiar vă rog, dacă vreți să pați mai deep, mergeți și vedeți și de unde sunt banii și tot și ce facem noi în Sinaia. Nu vă zic eu, aflați voi. Păi asta o să facem. De furat nu fur. Dom'le, atunci să ne auzim sănătoși. La Pârnaie nu mă duc. Doamne ajută! Am luat în serios invitația lui Daniel Gonț. Ne-am întors în România, la Sinaia, și ne-am străduit să aflăm de unde vin banii fraților Gonț și dacă afacerile lor luate împreună sunt chiar atât de mari încât să susțină o investiție de 2-3 milioane de euro în restaurarea unui castel din vestul Europei. Răspunsul final este nu. Tot profitul înregistrat de firmele lor, din clipa în care au fost înființate și până în momentul în care Daniel Gonț ne-a trimis să le numărăm banii, abia dacă atinge 850.000 de euro. Cea mai vizibilă afacere derulată de familia Gonț se află în parcul central al orașului Sinaia. O rulotă la care se vând mâncare și băuturi și câteva instalații de agrement pentru copii. Practic, un mic bâlci desfășurat în cea mai valoroasă zonă a localității, atât din punct de vedere turistic cât și cultural. Profitând de vadul comercial al unui loc foarte frecventat, negustoria stradală a fraților Gonț funcționează cu prețuri exagerat de mari. Cum vi se fac prețurile? Vă că ați cumpărat ceva de aici? Mult. 15 lei pentru 5 minute e scump. De unde veniți dumneavoastră? Aveți termen de comparație? Eu vin din Italia. Și în Italia cum e? Plătești, ai o jumătate de oră, de exemplu, plătești 5 euro o jumătate de oră sau măcar 20 de minute. Cam scumpe, 5 minute, 15 lei. Abia nici n-a apucat copilul să se descalțe. Și mi-a spus că s-a expirat timpul și ne-am dus și i-am mai luat încă 5 minute. Un pic am exagerat. E greu de dezlușit alt merit antreprenorial în această afacere, în afară de poziționarea ei ultracentrală, care nu putea fi obținută decât cu acordul primăriei Sinaia. Aceeași situație e valabilă și în cazul unei alte rulote a fraților Gonț, amplasată la cota 2000, la baza telescaunului din Valea Soarelui. O rulotă care este la rândul ei un aspirator de bani cash, dat fiind vadul comercial al locului în care a fost instalată. Un loc aflat într-o zonă administrată tot de primăria Sinaia. Prin urmare, plecând în căutarea banilor familiei Gonț, ne-am ciocnit de niște afaceri ultracentrale care depind de îngăduința lui Vlad Oprea.
Cred că rolul cel mai important pe care îl are un primar într-o localitate e acela de a crește calitatea vieții. Este foarte important ca fiecare om, fiecare sinean să simtă că viața lui se îmbunătățește de la o zi la alta. Iar Oprea pare să aibă destulă îngăduință atunci când vine vorba de prietenii săi, mai ales că și afacerile familiei sale plutesc la rândul lor într-o mare de îngăduință. Cel mai bun exemplu este cel al firmei de construcții Privacons SRL, deținută în acte de mama octogenară a primarului. An la rând, Privacons SRL a operat o stație de betoane amplasată pe malul râului Prahova, valorificând un teren al căilor ferate române pe care nu avea niciun drept să-l ocupe. Privacons operează în Sinaia și o pensiune turistică pe nume Oblic, care funcționează cu 20 de camere în loc de 15 câte sunt prevăzute în certificatul de clasificare turistică. Pensiunea a fost construită pe un teren primit de la primărie în timp ce Oprea își exercita funcția de edil. Lucrările au durat aproape 7 ani de zile și ceea ce mi-am dorit foarte mult și care aș vrea să fie un model pentru alte locații turistice care se vor deschide, e tocmai faptul că poți construi pe un teren mai mare o clădire mult mai mică. Printr-o altă firmă, familia Oprea controlează și o benzinărie de pe șoseaua de centură a localității. Benzinărie care nu are o autorizație de securitate la incendiu conformă. Anul trecut, în urma unor reclamații insistente, ISU Prahova a sancționat acest viciu de funcționare cu o amendă de 50.000 de lei. Familia Oprea deține prin intermediul fostului cumnat al primarului și această cabană-restaurant, lipită de stația de plecare a telegondolei care urcă de la cota 1400 la cota 2000. Un alt aspirator de bani cash, așezat de asemenea într-un loc cu un vad comercial uriaș. Deși cabana a fost extinsă fără autorizație de construire, primarul Oprea i-a vândut terenul de sub ea cumnatului său, contra unui preț foarte convenabil de doar 70 de euro pe metru pătrat. Chiar dacă numeroase și profitabile, aceste afaceri nu par să fie suficiente pentru apetitul antreprenorial al primarului Oprea. Un fost membru al cercului său de prieteni spune că primarul racolează în mod sistematic interpuși pe numele cărora dezvoltă noi și noi afaceri în orașul pe care îl păstorește. Pe mine personal și pe soția mea, la momentul respectiv eram niște oameni de casă. Am avut și o tentativă să înființăm o firmă sau două. Vreau să luăm niște chioșcuri în fața la magazinul Prestarea, să facem ceva cu produse tradiționale locale la momentul respectiv. Dar chioșcurile erau mai mult gratis de la primărie, că mânăreau ei licitația, amânăreau toți și... Deci intră cu banii și firma pe numele nostru. Noi ne ocupăm de tot, noi muncim, noi aprovizionare, noi tot. Noi pe ce muncim ne luăm 30%, 70% din dividende ne dăm lor, pentru că 35% vine la primarul Vlad Oprea și 35% vine la Benigonț. Emil Nenciu a făcut parte mult timp din anturajul lui Vlad Oprea. Sora primarului i-a fost nașă de cununie și prin intermediul ei a ajuns unul dintre oamenii de casă a edilului din Sinaia. După câțiva ani, relațiile cordiale s-au rupt, iar acum Emil Nenciu vorbește dezinhibat despre însărcinările deloc ortodoxe pe care din când în când îi le trasa primarul Vlad Oprea. Mai exact despre rolul de cărăuși de cadouri și plicuri cu bani expediate primarului de către tot felul de afaceriști din localitate. Eu știu că tot timpul venea în stația Peco și îmi lăsa plicuri de bani în fiecare duminică. Eu personal luam banii de acolo din stația Peco și duceam la primar acasă, că toată ieșea primarul și că toată ieșea mama dânsului și îmi spunea să-i las pe scări, pentru că casa lor este undeva, ca să ajungi la etajul 1, sunt niște scări și ieși în lift și îmi spunea, era un pervaz pe scări și îmi spunea să-i las banii acolo într-un plic. Da, Oprea personal unde să las banii. Că luam din Peco și din Peco mai ridicam fel și fel de cadouri, baxuri de vin. Era clar că sunt bani acolo, în plicuri? Dar bineînțeles, bani erau, categoric. Bani erau pentru că se și vedeau, adică unele plicuri erau chiar desfăcute. Tot Nenciu spune că la indicația primarului a făcut figurație și la niște licitații organizate de primăria Sinaia. Îmi spunea că au nevoie de cineva să participe la o licitație ca să fie formalitatea completă, adică o mână moartă. Și m-a rugat frumos dacă pot să particip, să-i ajut cu niște, adică să particip la licitații și ca să poată să ia niște terenuri. Și eu că am acceptat lucrul ăsta. Pentru că la o licitație, ca să fie transparentă, trebuie să fie mai mulți ofertanți. Fiind mai mulți ofertanți și dacă nu se prezintă singur, automat e acoperită și e credibilă. Așa am fost învățat. Ca să nu crească prețul. Domnul primar, m-a învățat, a spus când merg la licitație și am întrebat ce să fac la licitație, că nu știu nimic. La licitație mi-a spus să mă retrag. La una dintre aceste licitații, având ca scop vânzarea unui teren din cel mai select cartier al orașului,
a făcut figurație și indispensabilă umbră a lui Vlad Oprea, Beniamin Gonț. Câștigător al respectivei licitații a fost declarat în final firma de construcție a mamei primarului, aceeași Privacon SRL. Miza licitațiilor menționate de Nenciu pălește însă în fața unei licitații mamut, referitoare la concesionarea unei suprafețe de 2,2 hectare situate în interiorul Parcului Natural Bucegi. Licitație care nu a fost publicată în SEAP și la care nu s-a prezentat decât o singură persoană juridică, o firmă din grupul Novum, patronat de Cosmin Fleancu, care dorește să construiască aici un hotel și un aquapark. Înainte însă de a participa de unul singur și de a câștiga această licitație, patronul Novum a virat către firma mamei primarului, Privacon SRL, suma de 250.000 de euro. Motivația acestui virament? Achiziționarea cu un preț foarte mare, de 250 de euro pe metru pătrat, a unui teren cu o valoare turistică foarte scăzută, situat pe marginea căii ferate București-Brașov. Un teren pe care societatea mamei primarului îl cumpărase cu un an mai devreme cu de 4 ori mai puțin bani de la un funcționar al primăriei Sinaia. Succesiunea acestor operațiuni, virarea unui sfert de milion de euro către compania mamei primarului și câștigarea puțin mai târziu a unei licitații pentru concesionarea a 2,2 hectare în interiorul Parcului Natural Bucegi, ne-a făcut să adresăm patronului Novum o întrebare care se impune de la sine. Dacă nu cumva achiziția supraevaluată a terenului de lângă calea ferată a fost o șpagă acordată lui Oprea, mascată sub forma unui contract de vânzare-cumpărare. Șpagă menită să-l ajute să încheie ulterior, în absența oricărei concurențe, respectivul contract de concesiune. Cum ați aflat că primăria voia să scoată terenul la licitație în vederea unui aquapark? Da, am văzut pe site-ul lor, că eu am, noi suntem în domeniu, că avem investiții în hotel, partea asta de... Și pe site-ul lor au publicat? Da, pe site-ul primăriei am văzut, da. Cu vreo câteva luni înainte de a participa la licitația asta, ați cumpărat un teren de la familia primarului. Cum s-a întâmplat să cumpărați un teren de la primar chiar înainte de organizarea licitației, cu câteva luni? Asta nu știu, să verific. Ce să verificați? Să verific dacă așa este. E lângă calea ferată, Zamora numărul 2, ăsta e numărul lui poștal. Probabil că tot, cred că a fost cumpărat cu intenția tot la Parhotelul, de avem terenul ăla de 9.000 de metri. Dar ziceți că nu vă amintiți așa, nu știți, că e un teren destul de ingrat. Nu, dar pot să verific. Da. Pot să verific. Nu, că de ce e foarte suspect că dumneavoastră ați cumpărat, le-ați dat familiei primarului 250.000 de euro pe terenul ăsta și după aia ați câștigat o licitație, care e totuși importantă, e un proiect important și se pune întrebarea dacă achiziția asta de 250.000 de euro nu e cumva o șpagă mascată, o șpagă disimulată pe care i-ați dat-o primarului ca să vă ajute să câștigați licitația asta. Doamne ferește. Păi de ce? Că asta se practică curent în România. De ce, Doamne ferește? Doamne ferește, explicați ceva. Novum nu este singura companie cu investiții mari în oraș care, înainte să se apuce de treabă, a făcut o vizită pe la casieria firmei Privacons. În locul acesta, grupul Nordis, patronat de soțul deputatei PSD Laura Vicol, a anunțat acum câțiva ani dezvoltarea unui proiect imobiliar de lux. În 2021, la câteva luni după ce a obținut de la primăria Sinaia una dintre autorizațiile necesare acestor lucrări, Nordis a făcut o plată de 200.000 de euro în conturile firmei patronate de mama primarului. Proiectul n-a ajuns nici măcar la stadiul fundației, dar din puținul executat au fost măcar îndestulate conturile familiei Oprea. Un alt exemplu de dezvoltator imobiliar care a trecut pe la casieria firmei mamei primarului îl oferă proprietarii acestui complex rezidențial botezat Châtel. După ce autorizația de construire a proiectului a fost eliberată de primarul Oprea, o parte din lucrările de aici au fost realizate de aceeași Privacons. Propriu zis, între 2019 și 2022, societatea mamei primarului a facturat aproximativ 900.000 de euro pentru servicii pe care le-ar fi prestat pentru dezvoltatorul turc al proiectului. Așadar, și în acest caz, Oprea a autorizat, Oprea a betonat, Oprea a încasat. De altfel, Oprea a și cântat.
Înregistrări video obținute de Recorder arată că în timp ce banii curgeau de la dezvoltatorii turci către familia Oprea, primarul petrecea prin cârcium cu reprezentantul local al acestora. În acest fragment video, Vlad Oprea poate fi văzut cântând șlagăre într-o cramă din Sinaia. Printre cei bucurați de falsetele primarului se numără și Gökhan Bugatir, reprezentantul dezvoltatorului turc. Alături de solistul Oprea, în acest clip poate fi văzut și cumnatul său de la acea vreme, cel care încă ocupă poziția de șef al Comisiei de Urbanism din Consiliul Local Sinaia. Alte înregistrări video obținute de Recorder îl prezintă pe fostul cumnat al primarului într-o relație de tovărășie încă și mai strânsă cu investitorul turc. De exemplu aceasta, care îi înfățișează împreună într-un restaurant din Turcia, în timp ce savurează un mușchi de vită. Wow! Cum a fost? Bombă, top! Bombă a fost și planul urbanistic zonal, pe care primarul și cumnatul său de la acea vreme i l-au trecut amicului lor turc prin Consiliul Local. Un plan urbanistic zonal care a permis construirea cu un etaj mai mult decât prevede regulamentul și care nu a respectat obligația lărgirii a 2 drumuri publice. Prefectura Prahova a atacat în instanță respectivul plan urbanistic zonal, iar justiția l-a declarat ilegal. Întrebat cum a ajuns să aibă o relație atât de strânsă cu familia Oprea, atât la nivel amical cât și la nivel financiar, reprezentantul investitorilor turci, Gökhan Bugatir, nu a vrut să ne dea vreun răspuns. A menționat în schimb că va merge la ambasada Turciei din România să se plângă de indiscreția noastră. Toate aceste afaceri prospere se derulează departe de ochii lumii, fără ca cetățenii măcar să le bănuiască. Însă banii, atunci când sunt foarte mulți, au felul lor propriu de a deveni vizibili. În urmă cu 2 ani, firma mamei primarului, cea către care au fost virate toate acele sume uriașe, a început ridicarea unei locuințe familiale imense, în suprafață de 1000 de metri pătrați. Și nu oriunde, ci în cea mai valoroasă zonă istorică a localității, într-o rezervație de arhitectură în vecinătatea a 3 clădiri embleme ale orașului: Mănăstirea Sinaia, Hotelul Palace și Cazinoul. Iar odată cu acest șantier ostentativ, nu doar banii familiei Oprea au devenit vizibili, ci și nonșalanța cu care primarul subordonează actul de administrare a localității intereselor lui personale. Studiată îndeaproape, vila aceasta ar putea fi considerată teza de doctorat pe care un primar o susține în fața întregii societăți, arătându-i ce e în stare să facă după 20 de ani de mandat. Terenul select pe care Oprea și-a înălțat această vilă a fost retrocedat de el însuși unui urmaș al fostului ministru de externe Nicolae Titulescu, despre care istoricii spun că nu ar fi avut nicio îndreptățire la moștenirea celebrului diplomat interbelic. Ulterior, terenul a ajuns printr-o tranzacție cu bani la sacoșă pe numele unui subaltern al lui Oprea și de aici, mai departe, la firma mamei primarului. Dacă ignorăm felul în care Oprea a obținut acest teren pentru a-și construi vila, nu putem ignora strada pe care Oprea a amenajat-o din bani publici, exclusiv pentru această vilă. O stradă lungă de 70 de metri, a cărei limbă de asfalt pleacă de lângă zidul mănăstirii Sinaia și pătrunde până în adâncul pădurii, acolo unde până nu de mult erau doar arbori. Ca și cum amenajarea aceasta rutieră ar fi un banc sec, în capătul străzii a fost montat semnul interzis cu excepția riveranilor. Singurul riveran fiind primarul. Singurul și ultimul, pentru că pe această stradă îngustă, sugrumată între prăpastie și parcul mănăstirii Sinaia, nu mai există loc în care ar putea să apară o altă proprietate particulară. Oprea nu s-a mulțumit să facă doar acest acces rutier pentru vila sa de 1000 de metri pătrați. A vrut să aibă și o alee în trepte la dispoziție, care să îi ofere o scurtătură pietonală către centrul orașului. Deși acest munte de conflicte de interese nu mai avea nevoie de un vârf, vârful acesta a fost pus în momentul executării lucrărilor de construire. Pe șantierul vilei nu au lucrat doar salariați Privacons, firma de construcție a mamei primarului, ci, surpriză, și lucrători și utilaje ale primăriei Sinaia. Mă scuzați, întrebare, putem să vorbim și noi cu cea care e șef aici, pe șantier? Se poate? Păi lucrați aici, nu? Deci putem să vorbim și noi cu cineva? E incredibil cum au dispărut. S-a pus mâna pe telefon și s-a cântat marșul, gata. Echipați cu veste inscripționate cu însemnele primăriei Sinaia, muncitorii au evitat dialogul cu noi și s-au retras în casă. Nu vă supărați! Avem și noi o întrebare aici.
Alo! Acest lucrător din apropiere, responsabil cu îngrijirea unui rezervor al Societății Județene de Alimentare cu Apă, a fost martor la activitatea intensă din curtea reședinței familiei Oprea. Nu mai să lucreze acum, că până acum... Ce bine! Le-a stricat joaca, dacă stai până în seara aceea, e joale. Ce era aici, în locul ăsta, înainte? O pădure. O pădure, nu? O pădure, era o potecă. O potecă aici și aici nu aveam bazinul, nu era și... Aveam, nici nu puteam să intrăm cu mașina. A făcut repede. În iunie de acum un an. Haide, curul nostru. Auziți? Vine des primarul aici? Domnul primar vine des? Bine, cum să nu vine? Trebuie să ia din ea, trebuie să ia. Trebuie să vină? La ora asta vine aici? Da, i-a dat telefon, probabil să nu vină acum. I-a dat telefon, nu? În caz că cineva s-ar îndoi că vila ridicată pe numele firmei mamei primarului chiar este vila primarului, aceste imagini video îi vor risipi dubiile. Ele demonstrează că atâta timp cât a durat construirea casei, Vlad Oprea a fost o prezență constantă pe șantier. Aici, pe fondul sonor al liturghiei de la Mănăstirea Sinaia, îl putem vedea inspectând vila într-o zi de duminică. Aici, dându-le instrucțiuni unor muncitori. Aici, într-o zi ploioasă de sâmbătă, primarul vine foarte probabil pentru a înveli niște materiale aflate în bătaia ploii. Aici, într-o zi de lucru, în orele în care ar fi trebuit să fie la serviciu, este adus pe șantierul vilei chiar de mașina primăriei Sinaia. Cum se poate vedea, Oprea îl găsește pe șantier pe Beniamin Gonț, indispensabila lui umbră din Sinaia și, în același timp, misteriosul proprietar din acte al castelului din Franța. Deși în mod oficial Gonț nu are nicio legătură cu această construcție, el afișează o atitudine de personaj investit cu un nivel maxim de încredere de primarul Vlad Oprea. Domnul Beniamin Gonț, vă ocupați de lucrările de la casa domnului primar? Vă ocupați de lucrările de la casa domnului primar? Ca și cum prezența lui Beniamin Gonț nu ar fi fost îndeajuns, pe șantierul vilei din Sinaia și-a făcut apariția și fratele său, Daniel Gonț, energicul nostru interlocutor din curtea castelului de la Ortez. Deși ultima oară când am discutat cu el ne-a invitat să ne întoarcem în România și să luăm urma banilor familiei sale, acum, după ce am terminat de făcut acest exercițiu, nu a mai fost disponibil să continuăm dialogul. Domnul Daniel Gonț? Bună ziua! Domnul Daniel Gonț? Documentarea noastră a făcut în sfârșit cerc închis. Am pornit de la un castel din Ortez și am ajuns tot la un fel de castel din Sinaia. Și unul și altul frecventate de exact aceleași personaje. Vlad Oprea, longevivul primar din Sinaia și câțiva sateliți de-ai săi care nu îi părăsesc niciodată orbita. Am încercat în toate felurile posibile să smulgem de la Vlad Oprea răspunsurile la întrebările născute de documentarea noastră. Mai întâi i-am cerut în scris date și documente legate de felul în care a ajuns în posesia terenului de lângă mănăstire, respectiv date legate de felul în care a construit un drum doar pentru el însuși. A încălcat însă legea cu nonșalanță și nu a dat curs solicitării noastre. Apoi am încercat să îi luăm un interviu, apelându-l telefonic. Pentru că nu ne-a răspuns, i-am adresat această propunere și prin intermediul city managerului din Sinaia. Poți să-mi te rog să-mi facilitezi o discuție cu primarul orașului? Ești city manager. Să-mi explice și mie cineva cum să face o casă în pădure, cum să face zidul ăsta de susținere. Ce se întâmplă în orașul ăsta, Sinaia? Și l-a făcut, cum să nu? El dă autorizație, el dă... Uite, e o doamnă aici, a trecut pe lângă mine o doamnă, noi suntem aici pe trepte. Ai auzit-o pe doamna? Eu îl pot întreba, adică îl pot întreba dacă dorește. Eu am înțeles. Cu siguranță transmit. Mulțumesc frumos, mulțumesc. Cu drag. Cele bune, salut. Da, te ascult. Vreau să îți spun că am transmis mesajul tău și domnul Vlad Oprea a spus că în baza ceea ce ne-ai transmis tu, în sensul că acceptă să discute cu tine. Așa?
cu un singur amendament nu dorește a fi înregistrat. Nu există o discuție neregistrată, eu n-am ce să vă... Eu nu sunt prieten cu primarul, eu vreau să vorbesc cu primarul în interesul de serviciu, eu sunt jurnalist și fac un material care are legătură cu primarul. Discuția asta nu este una off the record, eu n-am ce să vorbesc off the record cu primarul. În final, l-am așteptat la un eveniment public, o ședință pe care conducerea Partidului Național Liberal a organizat-o chiar în fieful lui, la hotelul Mara din Sinaia. Vrem să vă întrebăm dacă aveți proprietăți în Franța pe numele domnului Benjamin Gonț. Aveți proprietăți pe numele domnului Benjamin Gonț? Da. Ați fost de nenumărate ori în Franța, vă cunosc vecinii, v-ați întâlnit cu arhitectul Bonaventure de câteva ori. De ce suntem bolnavi? Domnul primar, nu vreți să ne răspundeți la telefon? Aveți proprietăți în Franța pe numele domnului Benjamin Gonț? Care e natura relației între dumneavoastră și domnul Benjamin Gonț? După începutul ședinței de partid, în holul hotelului l-am întâlnit pe Dan Radu, directorul societății Sinaia Forever, aflată în subordinea Consiliului Local și cumnatul lui Benjamin Gonț. Bună dimineața, domnul director, ce faceți? În mod normal, acesta nu avea de ce să sprijine la ora aceea zidurile la un eveniment de partid. Aveți și alte atribuții pe lângă cea de director al Sinaia Forever? De ce ați venit cu domnul Vlad Oprea? De ce ați venit cu domnul Vlad Oprea aici? Ați venit imediat după domnul Vlad Oprea. Aveți atribuții neoficiale, informale, trasate de domnul Oprea ca să-l însoțiți la diverse evenimente? Sunteți director la societatea Sinaia Forever, aveți nu știu câți oameni în subordine și e ora 11 aproape și dumneavoastră sunteți în proximitatea domnului primar la un eveniment de partid. Asta la dumneavoastră. După câteva ore, când ședința a luat o pauză, aveam să aflăm și care erau atribuțiile directorului din subordinea lui Vlad Oprea. Domnul primar, de ce fugiți de noi? De ce fugiți de noi? De ce vă puneți angajat? De ce vă puneți angajat să ne obstrucționeze? E bodyguardul dumneavoastră sau e directorul societății comerciale? Ați oprit șantier? Ce facem? Nu fac nimic. Haideți la restaurant. Benjamin Gonț. Ne spuneți și nouă cât costă vila dumneavoastră pe care vă faceți lângă mănăstire? Ne spuneți? Întrebările noastre au rămas încă o dată fără răspuns. Protejat de directorul din subordinea sa, Vlad Oprea s-a pierdut în grupul de miniștri și parlamentari liberali veniți la ședința de la Sinaia. Prin această imagine, în care se topește într-o aglomerație formată din cei mai importanți oameni în stat, Vlad Oprea ne oferă în mod involuntar un răspuns simbolic la întrebările generate de lejeritatea cu care amestecă administrarea orașului cu interesele sale personale. Mediul la care are acces îi oferă un statut care îl ridică mult deasupra poziției de simplu primar. Anturajul pe care îl cultivă, blindat de multimilionari și demnitari influenți, a defilat de altfel și la ultima aniversare a zilei sale de naștere. Aniversare sărbătorită tot într-un castel, doar că de data aceasta într-un castel al statului român. Castelul Foișor, construit de Carol I și extins de Ceaușescu, administrat astăzi de RAPPS, regia controlată politic de Partidul Național Liberal. Legea de funcționare a RAPPS spune că Palatul Foișor poate fi folosit doar pentru activitățile instituționale ale câtorva instituții importante în stat, nu pentru petreceri private. Deși am trimis o solicitare scrisă, RAPPS nu ne-a răspuns la întrebarea legată de felul în care Oprea a reușit să obțină dreptul de a se sărbători pe el însuși în acest castel. Ce faceți aici? Suntem invitați la un eveniment privat. La un eveniment privat? Da. La petrecerea domnului Oprea? Și cine sunteți? Nu știu cine. Bună ziua! Ne spune și nouă unde mergeți?
Imaginile surprinse la Sinaia, în care invitații acestei petreceri sunt întâmpinați de militari SPP, transformați în portarea unei chermeze private, pentru ca mai apoi să li se întindă covorul roșu pe treptele unui palat de protocol al statului, desenează o tușă suplimentară la portretul de iubitor de lux și parvenire socială al primarului Vlad Oprea. Unde mergeți acum? Păi e ziua domnului primar. Ziua domnului primar? Da. Păi și o face aici, la Foișor? Cred. Nu mai erau locuri la restaurantele din oraș? Este opțiunea la dânsului. Eu ce să fac? S-a mai sărbat aici domnul primar? Nu știu, nu știu. Nu știți. Printre cei plimbați de procesiune acestor mașini opulente s-au numărat politicieni, oameni de afaceri care au contracte cu primăria Sinaia, precum și proprietari de hoteluri din stațiune. Potrivit surselor Recorder, cea mai interesantă figură din galeria invitaților de la Foișor a fost însă Lucian Bode, fost ministru de interne și actual secretar general al PNL. În anturajul primarului din Sinaia, relația de tovărășie dintre Oprea și Bode este de altfel de notorietate. Emil Nenciu a avut ocazia să fie martorul ei direct. Domnul primar Vlad Oprea să n-audă, nu spun eu, spun ce să n-audă dânsul, cu relația de prietenie cu domnul Lucian Bode. Știu că am participat și eu la sindrofii cu ei, cu Lucian Bode și cu primarul și cu Raluca Turcan și cu Valeriu Turcan. Nu avem însă nevoie de acest tip de mărturii ca să putem certifica relația călduroasă dintre Oprea și Bode. Ea a fost oficializată în momentul în care cei mai apropiați oameni ai primarului s-au implicat în construirea unei vile de vacanță la Sinaia pentru secretarul general al PNL. Într-unul din mandatele trecute ale lui Vlad Oprea, o porțiune din acest teren, scos din circuitul forestier și defrișat sub un fals pretext, a ajuns la familia sa pe un preț de nimic. Și de aici, într-un târziu, a ajuns la Lucian Bode contra unui preț de asemenea subevaluat. În primăvara anului trecut, când Bode încă era ministru de interne, o firmă fără activitate, fără angajați și fără experiență în construcții a început să ridice două vile identice pe această parcelă. Firma este a lui Beniamin Gonț, remorca lui Vlad Oprea, iar casele, aflate la câțiva metri distanță, sunt ale celor doi politicieni liberali. Una e a primarului, iar cealaltă e a lui Lucian Bode prin intermediul fiului său Ștefan. Dacă plecăm de la premisa consolidată pe parcursul acestei documentări că Gonț este de fapt un paravan pentru Oprea, rezultă că primarul din Sinaia personal e cel care îi construiește o vilă lui Lucian Bode. Asta după ce sora sa i-a pus la dispoziție la un preț modic terenul. Am vrut să aflăm cum a ajuns secretarul general al PNL să cumpere acest teren de la sora lui Oprea și mai apoi să apeleze la omul de casa lui Oprea pentru a-i ridica vila. În iunie 2022, acum 2 ani, ați cumpărat un teren de la sora domnului primar. Cum ați ajuns să faceți această tranzacție? Da, este un teren de 500 de metri pătrați. O fi puțin, o fi mult. Unii aici care îmi poartă de grijă au mai mare garajul decât terenul pe care eu l-am cumpărat. Îmi place foarte mult Sinaia. Am hotărât împreună cu familia mea să fac această investiție. Sunt prieten cu domnul primar Oprea de la Sinaia, așa cum sunt prieten cu sute și sute de primari liberali. Nu știu cine a fost proprietar înainte de a cumpăra eu la acel teren. Eu am mers la notar, am achiziționat acești 500 de metri pătrați de teren și încerc să îmi ridic o căbănuț acolo. L-ați întrebat pe domnul primar dacă are un teren de vânzare? Cum ați ajuns să cumpărați acest teren? Am întrebat dacă pot găsi în Sinaia undeva 500 de metri pătrați de teren. Și s-a oferit dumnealui? S-a oferit. Mi-a spus, am vorbit cu doamna notar, că știți că e un singur notar în Sinaia. Deci ați ajuns la sora domnului Oprea prin intermediul notarului din Sinaia, nu prin intermediul lui Vlad Oprea. Eu nu știu cine e sora domnului Oprea, eu nu o cunosc. Anca David o cheamă, iar... Dacă nu o cunosc. Eu n-am văzut pe sora domnului Oprea. Eu am văzut un cetățean care a venit cu actele că este proprietar, am cumpărat 500 de metri pătrați de teren, l-am trecut în declarația de avere. Domnul Bode, nu este credibil. Ați cumpărat cu 60 de euro metru pătrat, ceea ce este un preț cu discount. Acolo, în zona aceea, se vând terenurile cu 100 de euro metru pătrat. Domnul Stănescu, eu am cumpărat pe acel teren exact cu cât
a solicitat persoana respectivă. Persoana respectivă, care, repet, este sora primarului... Să înțelegeți că n-am cumpărat de la soră, eu am discutat cu domnul care a venit. Păi înseamnă că n-ați cumpărat de la proprietar. Am cumpărat de la un domn. N-ați cumpărat de la vânzător. Am cumpărat de la un domn care a venit cu actele, am făcut actele la notar, i-am virat banii și asta e tot. Și cum ați ajuns la acest constructor, firma Regal VGB Aianis, care construiește în același timp și vila geamănă a domnului primar pe lotul învecinat și vila dumneavoastră? Domnul Stănescu, asta cu vila, cu o amprentă la sol de aproximativ 100 de metri pătrați, vă rog frumos, spuneți-le altora că își fac vile de 100 de metri pătrați. Noi folosim standardele societății românești. Deci, o casă cu etaj la Sinaia cu vedere la crestele Bucegilor, pentru cei mai mulți români, reprezintă o vilă. Este o casă de vacanță. Bun, haideți să revenim la întrebare. Reușesc să o construiesc în cei 2 ani, deși mă îndoiesc că o să reușesc. Păi, în afară e gata. Dar haideți să revenim la întrebare. Cum ați găsit pe acest constructor, Regal VGB Aianis? Asta e treaba mea, cum l-am găsit. Este omul de casă al domnului primar, Beniamin Gonț. Nu știu omul cui este, știu că realizează lucrări de calitate, știu ce am mai realizat și eu când îmi aleg un furnizor, îl aleg după calitatea lucrărilor și după preț. Și tot pe același constructor l-a ales și domnul Oprea. Dar tot e treaba mea, ce face domnul Oprea. Este casa asta, împreună cu terenul, un favor pe care domnul primar Oprea vi l-a făcut în schimbul unor prestații pe care... Dacă v-am spus categoric nu mai continuăm. Mulțumesc. Bine, mulțumim, salut. La revedere, la revedere. Inocența cu care Lucian Bode afirmă că habar n-a avut de la cine a cumpărat terenul este atât de deplină încât ne-a făcut să mai verificăm o dată această informație, de teamă să nu fi comis vreo eroare de documentare. Istoricul de carte funciară a acestui teren exclude însă această variantă. El arată cum bunul imobiliar de 500 de metri pătrați a trecut de la soția Anca și Remus David, sora și cumnatul primarului, la Lucian Bode și soția sa Carina. Ideea că Bode își face o vilă geamănă cu a primarului printr-un proiect de arhitectură comun, pe un șantier comun cu un constructor comun, fără să știe că terenul a aparținut familiei Oprea și că așa zisul constructor e un satelit al primarului, e aproape imposibil de crezut. Mai ales când între cei doi există o relație atât de strânsă. Felicitări, Vlad Oprea, ție și echipei tale, împreună cu care construiți mai departe povestea de succes a unui oraș cu care ne mândrim, un oraș cu istorie, un oraș drag mie, un oraș cu o bogată moștenire culturală și spirituală. Ați adus strălucirea istorică a acestui oraș la un alt nivel, demn de blazonul unui oraș tezaur pentru patrimoniul național al României. În timpul scurs de la ultimele imagini surprinse în cadrul acestei documentări, vila de 1000 de metri pătrați pe care Vlad Oprea și-a construit-o în inima stațiunii Sinaia a fost terminată. Așa cum era de așteptat, ea este locuită de însuși Vlad Oprea. Beniamin Gonț nu a plecat din această curte nici după strângerea șantierului. Poate fi găsit încă aici, plimbând câinii lui Oprea și dându-i acestuia drumul în casă. Deschide, Beni! Vila lui Lucian Bode se desăvârșește și ea în paralel cu cealaltă vila lui Vlad Oprea. Aspectul exterior al casei și panorama la care are acces nu justifică complexele de inferioritate pe care Bode le-ar putea avea față de alții mai înstăriți decât el. În ceea ce privește castelul de la Ortez, lucrările de restaurare își urmează și ele cursul. Asta cel puțin relatează gazeta franceză care publică periodic știri referitoare la acest subiect. Această poveste lungă și complicată dă impresia că se încheie aici. Însă alte posibile ramificații internaționale ale acestui grup de persoane care îl are în centru pe Vlad Oprea ne obligă, pentru moment, să nu declarăm documentarea noastră ca fiind încheiată. Vorbărețul fermier din Franța spune că românii care au devenit vecini s-au lăudat că ar avea și alte proprietăți în străinătate. Est-ce que c'est d'autres 4 ou 5 maisons
ont été faits ici en Non, France non, aussi? partout, en Italie, partout. En Italie? Partout, Et où d'autres? à Machin aussi, ils ont quelque chose, à Amsterdam, À magnifique. Amsterdam, Oui, ils ont quelque chose de magnifique. Mhm. L'architecte... Une maison? Une maison aussi? Oh oui, plus gros qu'une maison, oui. Parce Plus que- gros comme oui, maison, oui, qu'une oui, maison. je pense, oui. Parce que l'architecte, il est d'Orthès. C'est Bonaventure, mais vous ne le connaissez pas, vous. mais- Mhm. Et c'est un architecte. Et lui, il a fait tous les plans pour le château. Ah, ok. Moi, j'ai eu quelques cadeaux parce que je suis voisin. Quelques Mhm. petits cadeaux de bienfaits, des choses de là-bas, de Roumanie. Mhm. Et lui, il a été invité avec sa famille pour aller visiter Amsterdam. Moi, je n'ai pas été invité encore. Ah, Non. Et est-ce qu'il a fait ce voyage à Amsterdam? Non, L'architecte? pas encore, pas encore. Pas encore. C'était l'architecte personnellement qui vous a dit qu'il a Oui. été invité à Amsterdam? Oui, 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 oui. Ah. oui, oui. Il vous a